Bună, draga mea, te felicit din toată inima că ai ajuns până aici și că ai parcurs cu atâta curaj acest proces. Ai ales să fii prezentă, să te privești cu sinceritate, să te așezi în relație cu părțile tale, iar asta este un act de iubire profundă față de tine. Suntem în ultima zi din programul De la frică la încredere și o zi specială. Încrederea e deja în tine, trebuie doar să-i faci loc. Ai început să cunoști părțile care critică, se tem, se opresc sau cer perfecțiune. Le-ai ascultat, le-ai înțeles, le-ai privit cu mai multă curiozitate și compasiune. Azi ne întoarcem spre ceva și mai profund. Cine ești tu dincolo de toate aceste părți? Nu partea rănită, nu partea protectoare, ci tu, acel sine calm, clar, prezent și iubitor, care poate ține în brațe toate fricile fără să se piardă. Astăzi facem cunoștință cu partea din tine matură, prezentă și încrezătoare, pentru că în tine există deja tot ce ai nevoie ca să te vindeci. Nu trebuie să devii altcineva, doar să-ți reamintești cine ești. Exercițiul de azi. Închide ochii și imaginează-ți partea ta matură, cea care a trecut prin multe, dar e calmă și clară. Apoi imaginează-ți partea care se teme. Ce formă are? Ce vârstă pare să aibă? Scrie un dialog sincer între ele. Ce spune partea matură? Ce răspunde partea speriată? Ce obții azi după ce faci acest exercițiu? Reiei legătura cu partea ta matură care are încredere. Înveți să o lași să conducă în momente cheie din viața ta. Descoperi că încrederea e în tine și nu trebuie să o cauți în afară. Fii blândă cu tine azi. Nu e nevoie să grăbești nimic, doar faptul că te uiți cu sinceritate înăuntrul tău e deja un pas uriaș spre vindecare. Și nu uita, ai și o transă ghidată care te va ajuta să simți în corp această schimbare. Pentru că adevărata transformare începe din interior. Iar eu mă bucur mult de parcursul tău, mă bucur că ai fost aici, prezentă, autentică și că ai oferit părților tale un spațiu nou de înțelegere și iubire. Ține-mă aproape de partea aceea matură din tine, pentru că e acolo și știe exact ce ai de făcut. Ne revedem curând!